O salutare oameni și pam pam pam. V-am găsit la un nou episod drăguț pentru de data asta să fim aici pe acest micuț și micuț joculeț. Bă, să știi ce ai să 5. Bă. Bă, dacă nici aici nu s-au donat 5. Eu o să vă prezint un joc horror, să vedeți ce o să mă... Să vedeți ce o să mă... Și să vedeți ce o să mă fac treburile pe mine de frică. Ia așa primul. Dacă vreți să știți cu cine ajută astea, asta știți cu... Bă! Dacă nu știți astea ne ajută în caz că avem lumină mică să avem lumină mai mare. Trebuie doar să apăsăm click unde vedeți voi pe click-ul. Bă. Eu să fiu cu gașcă. Băi, nu nică pe mine. Și știi ce e fain? Că dacă trebuie să mergem mai rapid, trebuie să fim și despărțiți. Bă, o să... Bă, aici eu să mă despart. Știi ce pare acolo horror? Maybe. Budă. E furat eu ăsta? O, dar ce cap drăguț are. I, bă. Bă, asta nici măcar nu știu dacă e I. V-am zis că e șocolul. Bă. O să-mi... Bă, craniu. Da, vorbă de craniu. Bă. Da. Ha? Vă zic eu când vine, da? Acum vine să știți că trebuie să ne ascundem în dulap. Bă, doar mie mi se pare să... Uitați, noi n-avem lumină mare. Bă, aici sunt doar eu singur. Trebuie să înțelegeți mie ce sunt. Ce horror a fost. O să ajut eu. Bă. Haide. Băi. Bă, dormiți, bă. Când mă duc singurul, nici n-am lumină.
Bă, iar rup. Pe bun vreau să zic că iar rup prinsul pe asta. Și odată am murit aproape de... Bă, cine a revenit pe asta? Pe asta. Și o să se zice multe glume. Păi. Da să mă ajute cineva. Ați văzut, bă, ce horror e jumpscare-ul? Aia cred că o să moară când prind copilul. Eu am murit mai târziu. Mersi, mersi, mersi. Am murit. Oameni buni, una, deja putem să zicem scopul că muream. Una. Oameni buni, și ciudat. Am avut și știi ce-i ciudat? Oameni buni, bă, e ciudat că doar monștrii din că doar persoanele din apropierea lui lui caracterul ăla îi omoară. Adică în jocul cu Ecmir au mors doar unul. Mai sunt șanse. Mă, ce repede ni se consumă lumea. Bei. Mă duc. Bă! Ce amuzant-i! Ce amuzant-i să-ți bat joc. Eu. O, pe mine m-a prins. Help! Ne. Asta ce pot spune e că muri mult. Scopul jocului ăsta este, nu știu. Ok, bă. Da, așteptați-mă mai mult. Da. Eu mor. Bă, ce nesimțiți. Bă, ce nesimțiți. Oamenii ăștia din ultima perioadă pot foarte nesimțiți. Mai ales playerii de pe Roblox.
Vă zic de pe acum, jocurile astea de jucat cu prietenii. Bine? Vă zic de pe acum. Ce comic e asta. Dar noi trebuie să ne speriem. Bă! Bă, pe bune, chiar nimeni nu se bag cu mine. Am tot dat un colchis. Hai să intrăm. Bă. Pe bune am mers singur. Oameni, cred că o să ies din acesta. O să ies din acesta. Joculeț. Și da, asta vreau să fac, să mă adaug un. Dar nu știu de ce. Dar mi se bag automat dacă ies. Adică ați văzut și voi, nici n-am apăsat. Nu-i părul. Șenșu. Din. Din. Dum. Dum. Din. Dum. Din. Bă. Bă, nu mă găsim. Dar oameni buni, pentru voi de afla povestea aia, bine, bine. Dar ce vă spun ei, pentru voi trebuie să o citesc eu? Nu trebuie. Sper că am citit. Sunt doi monștri în jocul ăla. Un monstru. Atunci când l-ați văzut în foto. Cred că... Hai mă! Noi suntem și... Prost. Haideți, mă. Johnny, haide. Chiar dacă nu-i cheamă Johnny. Hai, și 4 destul. Și problema e să o citesc eu pentru voi. Hai, nu. Da. Ba. Dar știi ce o să ies? Hai să vedem ce să mai joc și prietenii mei. Să văd dacă mă prieten, pe ce să mă bag. Aici. Mă bag pe jocul. Mă bag pe jocul. Trebuie să nu pe asta. Bă. Nu.
Nu. Nu. Lăstit puru. De când că cădeam în apă, cred că mă aruncam pe geam. Mă aruncam pe geam. Bă. Aici ce-i scopul? Să nu atingem asta. Băi, ești profesionist la asta. Aștept până cad, aștept până cad. Am câștigat! Nu știu ce pot să zic. Ce ușor am câștigat. Unde, prietenul meu? Mai vreau să fac peste asta să cadă. Oricum tot eu am murit. Haideți știu, ne trage ceva aici, bun, ne trage ceva. Bă, ce ușor. Bă, cât am primit? Doar 4. Pe bune. Bă, știi ce mult. Asta. Cred că tot asta. Ce caracterul are asta. Bă, nu e corect, nu-mi dau mai. Zi-mi, bă, sper. Bă, să ce are bună cât? Să-mi iau ceva. Ceva îmi spune să-mi iau ceva bun, deci nu iau. Bă. Baby, boy. B. Bun merg, bun. Urc sus. Ușor, foarte ușor. Asta e pasajul ăsta sus. Un pic sar. Hai că am... Păi... Bă, și ce trebuie? Oameni, ce trebuie lumea asta să dă măcar ați mișcat-o? Deci nu că just... Dacă puteam da space, adică să stărim mai tare să stăm aici. Bă.
Cu asta le pot da foc. Bă, nu mai sunt aici. Nu. Nu știu asta. Totuși, nu au pus de înfătit. Uite. Arast. Bușmele de sang mai... Nu mai... Idioti. Gata cu acest episod. Ne vedem la seara. Pa, pa!